Slăvit și binecuvântat să fie Domnul. Amin. Mai este iertare. În fața tronului de har, cu o inimă zdrobită, o rugă aduc și am un dor să-mi fie împlinită. Amin. Eu vin așa cum mă cunoști, netrebnic, cu rușine. Și, Doamne, încă o dată îți cer să te înduri de mine. Amin, Doamne. Nu-s vrednic eu de harul Tău, nu-s vrednic de îndurare. Sunt un mișel, un păcătos, dar vreau să-ți cer iertare. Amin, amin. Mă uit cu scârbă în viața mea și mi-aduc aminte ce dor era în sufletul meu de lucrurile sfinte. Cum te iubeam și te doream și chiar în miez de noapte înălțam spre tine rugi fierbinți de lacrimi înnecate. Atunci într-una mă sileam să-ți plac, Iisuse, ție. Cuvântul Tău și legea Ta îmi erau bucurie. În dragostea dintâi eram, de jertfă mereu gata. Și atunci credeam că în mâna Ta-i cununa și răsplata. Întreaga lume o priveam ca drept de șerdăciune. Plăcerea mea era atunci cu tine în rugăciune. Dar m-am răcit și am pierdut gustul lucrării sfinte. Nu mai simt harul Tău, Iisus, cum îl simțeam înainte. Nu mai curg lacrimi pe obraz când mă gândesc la tine. Nu mai aud susurul blând trecând pe lângă mine. Mă înfior că sunt pierdut, că nu mai am ieșire, că n-am vegheat și m-am lăsat căzut în ațipire. Ca Ta iubire am trădat în rânduri fără număr și când încerc să mă ridic, simt crucea grea pe umăr. Încerc să mă întorc din drum și mi-e cu neputință. Încerc să mă gândesc la rai, dar nu mai am credință. Mă simt pierdut, că adeseaori în mine Duhul tace. Și-s vinovat că am făcut ce-am zis că în veci noi face. Încerc să mă trezesc din somn, din ațipirea-i sumbră. Și în loc să ies din starea mea, mă adâncesc în umbră. Mă hotără să-mi fac mai des timp pentru rugăciune. Dar tot bolborosesc mereu, nu pot prea multe spune. Dar inima-mi tânjește-n piept, doresc să îmi schimb starea. Dar n-am putere, căci ades prea grea îmi e cărarea. Ceea ce fără să cârtesc făceam odinioară, acum cu greu mă tot silesc să fac și mi-e povară. O, Doamne, mai există har pentru un om ca mine? Mă mai primește acum când vreau să mă întorc la Tine? Mai ai în mila Ta un strop de leac de vindecare, să-mi vindeci sufletul bolnav, să-mi vindeci a mea stare. Mai pot eu, ca fiu rătăcit, să mă întorc acasă? Mai este pentru mine har să stau cu Tine la masă? N-am niciun merit să îndrăznesc să Te mai numesc Tată, nici să încerc să mai ridic ochii spre cer vreodată. Sunt vrednic să mă părăsești, să nu-ți pese de mine, căci am făcut cu ce mi-ai dat mai mult rău decât bine.
dar totuși este un nume scump și un miel de ispășire ce stă la dreapta ta acum și face mijlocire. În numele Iisus Hristos și al jertfei fără pată, vin să-ți cer să te înduri de mine încă o dată. Lasă un strop de sânge sfânt să-mi facă azi spălarea. Și mângâiat și fericit vreau să-ți simțesc iertarea, să simt atingerea de sus cu leac de vindecare și ca ologul din pridvor să sar drept în picioare. Să simt prin Duhul tău ceresc o sfântă înviorare și sufletul împovărat să simtă dezlegare. Căci te doresc cum cerbul doar izvorul îl dorește. O, Doamne, umple-mi inima ce după tine tânjește. Dezleagă orice lat străin, frânge orice robie. Durerea sufletului meu transformă în bucurie. Amin, amin. Leagă-mi tu rănile ce dor, ridică-mi-a povară și lasă-mă să simt din nou în suflet primăvara. Inima mea cu funii noi de tine azi o leagă, să nu mă mai despart de acum de tine o viață întreagă. Și dăm de azi un cuget nou și o minte înțeleaptă, să nu-mi abat pașii de acum de pe cărarea dreaptă. Înviorează Duhul meu, mărește-mi tu credința, să pot zări din nou un rai, răsplata, biruința, să simt din nou în rugăciuni cu tine părtășia și să nu-mi lipsească în veci din suflet bucuria. O, Doamne, ascultă ruga mea, privește-a mea dorință și ajută-mă să mă întorc la vechea pocăință. Iar Duhul tău și pacea ta să lășluiască în mine, călăuzindu-mi pașii mei până în cer la tine. Abonează-te chiar acum